Aici renaște cenaclul Flacăra. Păi asta e alea 3 surori, mă, poetele. Alea care are simpoziumul ăla, groapa Marianelor de la Slobozia. Știi, una e normală și alelalte două, una nu vede și alaltă are deficiență de auz cu urechea. Știi, și are nevoie de doi însoțitori, mă, asta e toată șmecheria, înțelegi? Mergem direct pe poezie de dragoste, ca să nu mai stăm să o luăm pe ocolite, să nu știu ce. Casa dragoste, când le-ai dat-o, le-a lovit de s-a lipit de tine, știi cum se lipește muștere de banda aia de pui de la lustră din tavan. Dacă mai și vedeați, deci dărâmați avioane de pe cer, că era plin de avioane pe aici, numai electromotare de avioane pe aici, pe cât voi Am și eu de rezolvat o dilemă în legătură cu o suspiciune de inflagrant petrecută în timpul serviciului și totodată o călcare gravă a dreptului omului taximetrist. Eu mă duc la oaie să-l filez. Dacă bea alcool, îl arestez direct. Perfect. Am făcut rost de viză de America, plecăm în America amândoi și începem o viață nouă. Consulul Ambasadei Americii Statelor Unite ale întregii Americi vine astăzi la Fierbinți. Ne-am dat naibii. La muncă, nene! Vreau mobilizare generală, vreau implicare 100%. Vă rog să vă respectați atribuțiile și în maxim 2-3 ore să văd o bucățică de America vie aici. God bless Fierbinți! Welcome America! Welcome Romania! Welcome Fierbinți! Bine ați venit! I am Marta Stevens. Domn primar, cred că au fumat șteghe. Și se rupe zanga și se întrerupe la mișto. Se îngherupe și se înghedoaie și se îngheface ca de îngheoaie. Țarița zanga și se rupe ranga și se întrerupe la mișto. Se întrerupe și se înghedoaie și se îngheface ca de îngheoaie. Țarița zanga și se rupe ranga și se întrerupe la mișto. Se îngherupe și se întredoaie și se îngheface ca de îngheoaie. Țarița ranga și se rupe zanga și se întrerupe la mișto. Se îngherupe și se înghedoaie și se îngheface ca de îngheoaie. Și ce vreau să vă întreb mai exact, cât s-a înscris la simpozion pe locul ăsta așa pentru un soțitor? Că vreau să știu și eu. Adică eu vreau să știu mai mult așa cum intru în finală, cum atac, pe ce poem de dragoste, de alea, știți cum e? Că nu vreau să ajung după aia să pup iconițe, să mă calific mai departe. Da, plus că eu n-am iconițe, adică până îl pe ăla, să-l sună, că da, adu-mi o iconiță, să alea, e complicat. Bine, colegul e mai mult pe practică, nu e pe inteligență, dar... Din câte știu eu, erau 15 consăteni înscriși azi la prânz, nu? Ce? Da, bun, păi și de la noi din sat cât sunt? 15, mă, n-ai auzit? Consăteni, mă, ce treabă are aia care s-a înscris la Constanța cu noi, că nu înțeleg. Nu, dar n-a zis nimeni nimic de Constanța sau de Constanțeni. Da. În fine, ideea este că sunteți în total cam vreo 20 și eu abia aștept să văd cine va fi însoțitorul meu pe viață. Eu nu m-aș băga și fără concurs, dar dacă trebuie să trec și prin proba asta de foc, trec și gata, nene, adică n-am de asta. Noi mai avem și un modul special creat pentru oamenii care își doresc direct victoria. Bine, că... Da, un modul în care să vă explicăm regulile exacte și să aveți un avantaj vis-a-vis de ceilalți combatanți. Adică puteți să ne învățați niște trucuri de-astea, niște alea pe acolo, să fie mai bine pentru noi și mai rău pentru ei la alții? Adică ce e mai exact? Că acum, nu știu, mă gândesc la tot felul de prostii, știți cum sunt eu, mai joacă mintea mai. Adică cum, ce să facem noi, să avem noi un avantaj și ceilalți să aibă handicap, cum ar veni? Bine, nu handicap la modul handicapat, cum să veni, nu e la glumă, la... Să nu se înțeleagă că, deci...
Adică surorile mele pot merge cu dumneavoastră și să vă dea lecții particulare despre cum să vă comportați cu o femeie care este oarbă, o femeie care este surdă. Aha. Da, va conta foarte mult la proba practică. Și veți avea un avantaj vis-a-vis de ceilalți. Pentru că noi nu urmărim numai partea artistică. Noi avem nevoie și de un bărbat adevărat, un om care să poată să se ocupe de ele. Vedeți, sunt tinere, aleargă hormonii ele dintr-o parte în alta. Uite, săptămâna trecută m-am dus după ei la Dridu și i-am adus înapoi cu rata. Pe cine? Hormonii. A legat pe hormoni, mă. Da, mă, hormoni. Că era hormonii plecați și a strâns. Da. Doamna groapa, sunteți ceva. Mariana, mă, că... groapa e numele... simpozion aici unde ne-am Scuze eu. Așa că dacă dumneavoastră doriți, 250 este și puteți să vă duceți cu surorile mele în rulote și să vă explice despre cum este treaba cu... Adică să vă explice, să vă dea niște meditații despre cum să vă comportați cu o femeie care are niște nevoi. Păi ce să mai stăm să mai lungim, să mai alea, am dat banii și la revedere când e vorba de module, știți cum sunt eu? Eu sunt ca tigru, am sărit pe module, adică eu sunt tipizarul de tot pe module. Eu când eram mic, tot ce era modulii mele le-am făcut, adică n-am... Dar vreți să vă mai spun ceva? Pe mine nici nu mă interesează cine câștigă simpozionul sau alea, nu. La mine nu contează cine câștigă, că ridică unul la final cupa deasupra capului. Pe mine important e să particip, să învăț niște lucruri, adică... Cum să te porți cu o tânără, un tânăr care e orb, care e surd și nu știi ce să faci, mă, în situația aia. Adică asta, eu știți cum sunt, în mine bubuie altruismul, adică eu trebuie să știu pe pași, mă, nene, pasul 1, pasul 2, ce ai de făcut. Deci cum e o căprioară rănită să o duci la sânul lui mama ei, știți? Nu e vorba de bani aici și de modul. Da, nu e vorba de bani, că și eu am pățit așa, trebuie să vă zic neapărat. Deci eu cunosc o doamnă la intrare în Slobozia, acolo stă ea, la blocurile alea de la gara, dacă știți, eu patiseria. În fine, și eu săptămâna trecută m-am dus acolo să mă înscriu la școala de șofer, că să iau CUD-ul și astea, că am eu nevoie de ele. Și doamna m-a rugat să stau cu fata ei, că ea are o fată care nu vede, gen oarbă, așa cum are. Fine, da. Și am rugat să stau cu fata ei până pune și ea rufele, că scosese o mașină de spălat. Și am zis să ajut, mă, nene, am zis să ajut, dar nu știam să mă port cu o fată care e oarbă și am scăpat-o în trandafiri. Deci am scăpat-o în trandafiri și a intrat un spin din ăla de trandafiri în ochi. De sărăcuța nu mai vedea nimic. Deci nimic, era blanc. Deci... Nu era oarbă, mă? Păi era oarbă, mă, da, că așa era și înainte, oarbă de tot, dar de la spinul ăla de trandafir de a intrat în ochi nu mai vedea nici picățelele alea galbene, mov, de le văd orbi aia când sunt ei orbi. Iată, nu, ce să mai în fine, vreau să fac și eu modulul ăsta, că bă, nu știi niciodată când îți trebuie, mă, nene, și eu nu stau în banii ăștia, nu stau în banii, dă-i mă banii, nu stau eu în bani. Deci, cum ar veni 100 cu 100, deci taxa de participare la recitare, la poezie și 2 module care le dau aici pentru amândoi. Deci cum ar veni 500 cu 200, deci face... cât facem? Ce faci, mă, vrei să mă faci de râs cu fetele astea aici? Zi, mă, cât face 500 cu 200? Păi... 700. Doamnă, deci nu vă băgați, vă rog eu frumos, stai mă puțin, că eu îmi făceam calculul 1 euro, că așa sunt obișnuit eu, dar că în lei așa e ușor să zici 700 aici, 700 acolo. Dar după cât am stat eu în Italia atâția ani, nici nu, mi se străpezesc dinții când fac calculele în lei. Vă zic, deci eu am așa, mă, 700 ori 1 euro de la bancă, așa, ori mulțit cu radical din 0,19, parcă așa era TVA-ul. Deci am așa un 0, a plecat frumos 0, l-am luat virgula, am mutat 1, l-am pus deoparte, plecat cu 9. Mă, lasă-i dracu în lei așa, aici 700. Da, cel mai bine așa, nu e. Da. Haideți, păi ce să mai, doamna surdă, haideți să mergem în rulotă să văd și eu montajul din laborator. Doamna Oarba, mergem și noi în montaj să vedem laboratorul? Da, hai că vă conduc eu, pe aici. Hai, ușor, atenție la scaun. Așa, hai. Băi, Giannino, băi, Dorele, băi, lăstarea ai satului nostru, mă. Băi, pe voi ați cântat ca de România au talent, mă. Ai văzut, băi, ce frumos vi s-au împletit vocile. Băi, știi cum a sunat, mă? Ca la Denis Rusos și ăsta e bareotul, adică nu v-am comparat cu oricine. Eu cunosc, că de mic ascult muzică. Bravo, băi, felicitări. Și eu la fel?
Tu, Gianino? Fai, băi, cum te-ai cu vocea de Dorel, știi cum i s-a făcut la Calandra? Superb! Ai intrat în fa, în re, ce mai? Ai defilat prin tot solfegiu. Bravo! Deci credeți că o să pleacă lui domnul American? Sorry. You sing Mr. American like song very much? Nu te mai chinui că am înțeles, că sună românește pe locuri. Bă, acum că i-o plăcea, că nu i-o plăcea, n-avem de unde să știm, dar noi acum trebuie să fim acoperiți. Știi cum o să facem? O să facem așa. Deci mai împărțim repertoriul ca să fie mai diversificat, da? Vă mulțumesc, acum la revedere! La revedere! Darito, neapărat să înveți o muzică populară, ca să fim acoperiți. Eu? Nu tu! Fata aia frumoasă din spatele tău care se uită ca broasca la barieră. Că nu e nimeni. A, nu? Dar acum vezi bariera? Diriginte, ți-am bine, mai vreau și eu un modul de ăsta, că vreau să aprofundez, că n-am înțeles cum se zice do diez în limba surdă și vreau să... Dar pentru colegul dumneavoastră nu dați? Păi pentru colegul ăla ce se aude acolo, cred că mai aveți să-i mai dați dumneavoastră bani la final. Cred că îi revine și lui Melinda vederea, vă spun eu. Nicule! Rață! Da! Ce ai, domn șef, de strige așa? Ți-ai făcut prieteni noi? Ia zi, tu ai vandalizat mașina domnului? Nu recunosc nimic, nu știu despre ce e vorba. Nu știu despre ce e vorba. Și dacă spun eu ție că e caz de pușcărie și dacă recunoști, poți să scapi cu o amendă, acum îți aduce aminte? Ia spune, domnul, cel ce ia scurte. Deci nu-ți convine. Ce să-mi convine, domne, că mi-ai vandalizat mașina și că nu mai am cu ce să mă întorc la Urziceni să raportez ce faci dumneata pe aici? Ce să fac, să raportez? Pe cine să raportez, mă? Ce să raportezi? Păi trăim pe vremea securității. Tu crezi că eu nu știu ce înseamnă să raportezi pe cineva? Băi, am trăit în Colentina acolo, dacă raportai pe cineva, a doua zi te băga la tomberon. Păi ce, doamne, ce mai, ce... Băi, dacă te-am răbdat o cursă, 2, 3, dar ce am făcut? Am ajuns pe căliciul vostru ăla, taxi cormoran? Băi, eu când mi-am luat licența și atestatul de taximetrist, acolo ne-au învățat să fim politicoși, să ne purtăm frumos cu clienții. Că de-aia zice taxi, da? Și să luăm și curse scurte. Nu să așteptăm noi, visăm la aeropoarte, slobozii și călărași. Că dacă era așa, trăiam pe lună și aveam vile cu piscine și ne duream fund, mă! Băi, gata, mă, gata, oprește-te. Ce gata, domnule, ce gata? Că am mâncat 5 ca ăsta când eram la București. 5! Stau și se ajută toți între ei. Că... Puh! La Piovra! Băi, Rață, ia uite-te tu în atestat ce firmă de taxi ești. Uite-te. Hai odată, mă. Ha? Cormoran. Cum? Cormoran. Sunt controlor de trafic, domnule. Și m-au trimis de la Urziceni să-ți aduc prima pentru anul ăsta, pentru că ești singurul care nu refuză nicio cursă și erai un model pentru colegii de la oraș. Aveai de primit 5.000 de lei și o excursie la Amara, la UGSR. Dar acum cred că trebuie să mai scoți vă 5.000 de lei ca să-mi repar mașina, boule. Cum? Cum? Scoate buletinul să-ți dau amendă pentru vandalizare. Dar de ce să o plătesc eu, domn șef? Că nu sunt eu vinovat. Păi și eu de ce să plătesc o cursă de 4 lei pe care n-am făcut-o? Stop! Foarte bine. Deci asta cu dansul românesc e clar că reiese, dar trebuie acum să avem și un dans american, da? Băieți, atenție mare, băgați ceva americanește. Bagă! Stop! Măi, oameni buni. Unde e, mă, pasiunea din călcâiile voastre, mă? Ce-s, mă, cu privirile astea goale și lipsite de orice dorință de a vrea? Unde e, bă, spiritul călușealului? Băi, oameni buni, se poate așa ceva? Păi, vorba aia, voi ați câștigat o grămadă de premii.
Voi săriți frumos, e ok, dar ascultați ce-i zice americanul la ureche. Ia vină cu Atarido. Băieți, atenție la mine, bagă muzica! Și... Asta e! Să-ți pune călcâiele, mă! Ia uite aici, domn primar! Asta e! Voi merge și la mea! Oamenii, aici a mea! Gata, gata, stai jos, stop! Stai jos, dai jos, bravo, mă, bravo, foarte bine! Mă, omul nu le știe pe toate, mă, dar americani suntem toți pe dinăuntru, că vorba aia și noi muncim pământul și noi avem aur în munți, iar de călării facile ne-o fi călărit, dar nu se numea rodeo. Ia zi-mă, Daldo, a fost greu? Din punctul meu de vedere... Dați din gură, ați văzut, n-a fost greu. Și asta vă spune, bă, partenera mea de dans, ia uite, zici că e tulpina de la floarea astea, uite ce frumoasă e, tașcă, bravo, bravo, Dalido, reprezinți țara cu mândrie. Bă, știți cum trebuie, mă, să fie dansul ăsta? Bă, trebuie să fie așa ca o frunză, mă, care cade din copac și se lasă așa legănată, uite așa, mă, până la circumvoluțiunile de pe fața cernoziomului. Haide, mă, odată, să arătăm odată spiritul din fierbinți, mă! Bagă, mă, muzica americană! Haide! Ritmu! Să vă faci une călcâie, tata, vino aici, că n-ai parte! Haide, bre! Hai cu viața! Asta e! Ia uite ce sunt acum! Haide, una! Hop, așa! Asta e, bre, uite așa! Să pune călcâie! Haide, una! Hai cu viața, mă! Să zic americanul că aici locuri pentru sărbătoarea lui! Domnul? Popescu Nicolae. Popescu Nicolae, Popescu. Domnul? Braca Ciprian, dar vă rog, treceți-mă primul, că mi-a lăsat copilul acasă. Da, Braca, Ciprian, Braca. Hai că ajunge, sunteți amețiți de la atâta meditații. Cine a zis? Eu zic cine. Nu, corect ar fi fost să ne fi lăsat în prelungire, ieșeam noi când era arbitru, dacă era. Hai, lasă că ați înscris destul și ajunge, atât a citit. Nu, mai mergea 2 pagini, dar n-am mai putut, doamna profesoară. Hai. Da. Bine ați venit să începem acest simpozion. Vă rog frumos să închidem telefoanele mobile pe silent. Lăsați, că ăștia de frică să nu le sune telefonul în slujbă, nici măcar nu și-a luat. Nu că n-are bani, cum ar veni. Dorește cineva o cafea, un rom, o bere? Mie să-mi puneți o halbă cu rom, bere și o cafea fără zahăr. Toate 3 la un loc. Toate 3 la un loc. Eu vreau la fel, dar fără cafea. Facem economie la pahare. Nu că era ca o glumă. Da. Cine este primul? Domnul... Vraca. Domnul Vraca. Cipri, te rog. Haideți să-l încurajăm, vă rog. Voi interpreta poemul Aș da zile de la mine, de poeta Carmen Șerban. Bravo! Din toate florile din lume, eu doar pe tine te-am ales. A 2 oare mai sus. Din toate florile din lume, eu doar pe tine te-am ales. Dar mi-ai adus durere în suflet, căci tu ai fost pe interes. Refren. Aș da zile de la mine, să mai fiu o zi cu tine, căci te iubesc cu disperare, iar tu îmi faci zilele amare. Sfârșit. Bravo! Da. Ce ziceți, fetelor? Da? Dar mie mi s-a părut că s-a descurcat excelent, a avut coerență, a avut rimă și a înțeles că iubirea dăinuie. Da, are da, ai da. Mulțumesc, domnișoară. Mie mi s-a părut interesant, dar din câte mi-a tradus colega, poezia seamănă mai mult a manea. Dar e manea, domnișoară. Păi da, dar noi aici suntem un grup de elitiste, nu ascultăm manele. Deci ai de la mine 3 de nu. Foarte bine, doamna Surda, foarte bine. Era manea. Ce dracu, vin cu manele la... Da.
Domnul Bobiță, următorul, dumneavoastră! Hai, Bobiță! Haideți! Deci, poezia este o poezie scrisă în perioada mea de cătănie, când eram în armată și iubeam și o fată. Și fata nu m-a așteptat și până la urmă s-a însurat cu Firicel, dar nu vreau să dau nume acum, că nu vreau să fac poleici aici și sale, în fine. Bolnav de amor și dragoste nebună. Bravo! Bolnav de amor și dragoste nebună, mi-e ochii triști și mă uit la lună. Mă doare unghiile în carne, mă doare pe care ce boală moare. Mă doare, mă doare, mă doare această floare, dar nu plâng, nu urlu, că știu că floarele nu doare. Aș vrea să mă curmez, să mă omor, nu mai vreau să sufăr de atât amor. A, Doamne, Doamne, dă-mi o peritonită sau fă-mă, Doamne, hepatită. Dar tu, întoarce-te înapoi la cârciumă la tata, că acu e gata și armata. Rezistă, rezistă, nu fi proastă, mai ai nițel, nu te însura cu Firicel. Asta a fost sfârșitul, cum ar veni. Bravo! Bine, Bobiță! Poezia a fost scrisă în perioada în care eram în armată. Fata nu m-a așteptat, s-a însurat cu omul aia, oricum. Iubirea noastră încă dăinuie și vreau să vă spun că la mica lui Firicel chiar seamănă puțin cu mine, așa ce lumea a prinsat. Este m-am dreptate. Da. Bine, seamănă puțin și cu Celentano, că și el a scris un poem și a citit. Oricum, ea mare consumatoare de poeme, de alea că a citit cam toți poeții de la noi din sat, cum ar veni, deci. Bravo! Bravo! Extraordinar! Mie mi s-a părut foarte interesant. Ai atins ce trebuia. Și trebuie să spun că am cules de pe buzele tale polenul poeziei. Bob cu Bob. Da, bravo. Ai 3 de da. Mergi în finală. Bravo! Mai tare! Că nu mă aud! Mulțumesc, doamna Surda! Bravo! Măi, trebuie să-l uiți. Tu nu înțelegi. Nu era de tine. Pe bune, uite-te și tu acum la tine cum arăți. Uite ce coamă ai, mă, Carmen, mă. Uite ce ochi ai. Trebuie să-l uiți. Nu putem continua așa. Nu faci anul ăsta la fel ca anul trecut și acum 2 ani. Te rog eu mult. Uite-te, ai încredere în tine. Uite ce nări ai și buza asta de jos. Păi ce iapă mai are buza de jos ca tine? Tu nu te gândești și ochișorii ăștia. Ce, mă? Noroc. Pupă, mă, dacă vrei. Să ți rușine că e ziua mea mare și te vede lume. Ce ai, mă? Bă, bagă în casă mai bine și sărut-o, bă, cum trebuie. Bă, că legalizează ăștia acum și te-ai scos cu asta, că nu-ți cere bani. Bă, Ardile, ești prost rău de tot, mă. Carmen e în depresie severă. Eu vorbesc cu ea, încerc să o scot de acolo, dar e supărată foc, n-am mâncat nimic de 3 zile. Aoleu. Păi și mâncarea asta e pentru ea? Nu, aia e pentru primar. Da? Că așa a făcut și câinele Nearomu, mă. N-a lătrat 4 ani de zile de la un strănut. Ce strănut? Păi nu știi, bă, cu câinele Nearomu. I-a strănutat scrofa lângă ureche și s-a speriat sărac cu câine de la de aici, de la cerebel, de lângă creierul mic, acolo e glanda lătratului, știi? Și n-a mai lătrat 4 ani. Până nu l-am tratat eu psihic. Păi Nearomu vrea să-și cumpere sonerie de aia cu interfon, că nu se mai putea baza pe câini. Păi și de unde până unde știi tu să tratezi psihii la cap animale? Cum bă, brânzoi, bă? Pe ce zodie sunt eu, mă? Eu sunt balanță de apă. Balanță de apă cu ascendent în Urania. Și eu sunt fecioară și nu știu dacă am ascendent. Și... Bă, prostule, băi, eu am făcut 4 trimestre la Slobozia, la Seral, chiromanție de aia mecanică cu efecte gamma. Am angajat aia de la Spitalul Mare de acolo, de lângă hotel, dar am lucrat 2 ani de zi numai pe de-astea, pe probleme de-astea de psihice severe și cu anoreksietate. Vrei, mă, să o fac bine? Pe Carmen? Nu, mă, pe mama. Normal. Bă, nu prea te cred, dar hai să vedem. Fii atent că eu vorbesc cu ea acum și tu mă asculți și faci exact ce zic eu, da? Eu o să vorbesc cu ea și după aia tu faci ce zic eu. Carmen, tu ești o iapă frumoasă și mare. Tu nu poți să plângi după un bou. Mă rog, cal, dai tu bou. Ai înțeles? Tu ești dita iapă frumoasă și nu poți să ai trăiri de asta humanoide. Tu nu poți să ai depresie, Carmen.
că tu ești cal, ești apă. Fii atent că... Ascultă acolo. Acum o să-ți trimită nene Ardiles o energie ca să te fac bine. Stai nemișcat și uite-te în ochii mei. Bă, tu trebuie să mă ajuți, că stăpânul mă ajută la de-astea. Tu pui mâna la ochi strâns și după aia pui mâna pe coama calului și stai așa nemișcat. Nu, la ochii tăi. Pui la ochii tăi mâna și mâna pe coama calului aici. Da, mă, da. Pune mâna la ochii tăi și mâna pe coama calului. Și eu vă trimit unda. Mâna strânsă pe ochi și nu iei mâna de la ochi, că dacă te uiți în ochii ei, iei tu anorexitate. Stai așa. Stai așa. Păi asta e în stare de șoc, mă, că a visat urât azi noapte. A visat urât. Se rezolvă cu 3 bice pe spinare, că e șoc de la masochistic. Ai înțeles? Hai că trebuie să plec, că mă duc până la Celentano, că are purceaua pe coteț sus, vrea să sinucidă și trebuie să negociez cu animalul. Stai acolo nemișcat și nu te întoarce. Băi, cât stau mă așa? 10 minute până mă întorc eu. Stai acolo. Mă plimbam pe lângă poieniță, cu gândul, gândindu-mă la guriță. Tu, dragostea mea arzătoare, ce nu mă aude și e nevăzătoare, hați, bro. Îmi bag mâna pe păr fix la șuviță, nu recunosc că sunt în poieniță. E vis frumos, au poate visat am eu și mă trezesc ca după un fulgerător neveu. Și poezia se termină cu o compilație între poem și fabulă și așa. Pă când tu, potaie proastă cam, ce slujbă poți să-mi faci? Nu mi-ar fi rușine mie de viței și de malaci, bii volmare și puternic, gospodar cu greutate, să te car degeaba în spate? Atât? Asta a fost! Bravo! Bine, Țorii! Bravo! Bravo! Ești plăcerea mea nevinovată. Mergi mai departe în finală cu 3 de da și cu butonul de aur. Mulțumesc mult! Mulțumesc mult, votați-mă, oameni buni meriți! Mulțumesc mult! Toată dragostea mea! Mulțumim! Bravo! Cine este următorul concurent să urce pe scenă? Stimată audiție, dați-mi voie ca să vi-l prezint, dați-mi voie ca să-l introduc, dați-mi voie să-l ascultați pe marele poet de la noi din sat, Celentano! Bravo! Bravo, mă! Doi, 10, 2. În primul rând, vă rog să îmi dați voie să vă mulțumesc pentru deosebită întâmplare care m-a lăsat să particip la această întâlnire culturală în calitatea mea de poet și de scriitor de stihuri gen vers alb sau împerecheat. În al doilea rând, mulțumesc la groapa Marianelor, respectiv la doamna Mariana, care de mică a vrut să se facă poet și care o știu, atenție, de când eram la Slobozia, căci atunci am făcut și eu un an de post-liceal de asistent sanitar când eram la liceu industrial și pe vremea aceea doamna Mariana nu avea ochi pentru mine. Eram un tânăr înalt, părul blond, ochii verzi, minunea lui Dumnezeu. Ea a pierdut, dar asta e. Vă recunosc, visul meu a fost să mă fac asistent medical, n-a reușit. Suficient să nu aberăm de la caz, să vă... Doamnelor, salut și prezența dumneavoastră feminină, doamna Oarba, doamna Sturda. Îmi pare rău să aud că aveți zgrieturi la glob ocular și la trompa lui Eustachio. Vă permiteți o mică observație la început. Mi se pare că taxa este cam mare în comparație cu nivelul de trai din satul românesc. Aici văd că e și mulți proști care cu toate astea s-au înscris aici. De-aia am venit și eu cu prietenul meu Firicel, care are superputeri, care să mai discutăm așa un pic diplomatic. Suntem aici să sărbătorim poezia umană.
E totul în viteză, delir! Că cerul de înalt, suntem în antiteză. Subiecții, un joc murdar. Ochii mei, rușinați coboară, doritor. Dar te respir. În acest urban decor mă ucide ea, încet. Mă ucide ea. Îmi vrea inima din piept. Mă ia hi, mă ia hu, mă ia ha. Ha, ha. Să spun ce simt acum. Alo? Iubirea mea, sunt eu. Fericirea. Alo? Alo? Sunt eu. Picasso. Ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Îți scuze, nu se mai poate, trebuie nu neapărat să iau o pauză de publicitate, că mi s-a uscat gura. Bravo! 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 Domnul Celentano, foarte bine, foarte frumos ați prezentat o poezie extraordinară, doar din păcate nu vă putem juriza, nu ați plătit taxa, sunteți descalificat. Nu mai spuneți. Pe cuvânt? Serios. Știți dumneavoastră de ce n-am plătit eu această taxă? De ce? De ce? De ce? Pentru că nu s-a terminat. Partea a doua va fi interpretată de prietenul meu, Piricele. Ia bagă tu niște rime. Thank you very much. Mr. Ambassador of United States of America. Oh, no, I'm not the ambassador, please. I'm the consul general. What? Ce ai zis? Cred că e consul general. Consul, mai bine. Mr. Consul of United States of America, we are glad to welcome and in the little village and of open heart and suflet bun oamenii la noi and cause for July party Romania, America and de ce nu fierbinți friends. This is it. Another I'm cause mayor on the city. Welcome and Happy Thanksgiving Day. And now să înceapă the great show-ul. Vă rog. Imediat. Mr. Consul, my pleasure. This is a dinner language. This is a milk bătut brânza with on the chep, more chep, the muștar, mici, skin pork, șorici. And Stariskinson. Din Voinești. Yes, Voinești. And bio, poftă bună. Wonderful. Bagă! Sorry. Exchange!
Wow, what a show. Quite an extravaganza. It seems like it cost a pretty penny. How did you finance it? The money for all this, where did it come from? Ah, the money, am înțeles, Mr. Consule. La noi money nu e problema aici la Fierbinți. La noi money avem așa, day by day, cum să zic eu, night by night. Deci, money is from Children Garden, balansoare pentru copii, ați înțeles? Dar nu e o problemă, pentru că la noi o mână spală pe alta și ambele fața, ca să zic așa. Ce, la noi luăm un loc de acolo, îl punem acolo, nu-i problemă, alone rezolvă întotdeauna very, very... Okay. If you excuse me, just one second. Yes. Let me call here. Yeah, Mr. Ambassador. Yeah, hi, it's me. I'm in Fierbinți. You know, unfortunately, I don't think we're going to be able to have a 4th of July event here. The mayor is pretty obviously a crook. Goodness knows where he skimmed the money for this extravaganza they put on today for us. This is just the kind of corruption that Romanians are trying to expose and fight against. I don't see how we can condone it by holding an event here. Yeah, no. Yeah, it's too bad, they have a baseball team. I think probably would have been a good game. Yeah, right. Okay. Right. Okay, we'll see you soon. Okay, well, thanks so much for all your hospitality. I have to be going on now. My pleasure, Mr. Consul. Ce-a zis, mă? Din câte am înțeles eu, s-a dus să-și pună un tricou pe el, să facă un duș și vine la petrecere că e nebunit după mici. Asta e bine. Mister, stai puțin! Hello, my name is Doriu și ea este soția mea, Marta. Marta! O plăcere să vă cunosc. Și felicitări pentru interpretare. Da. Noi vrem să mergem în America. Da. Vreți să mergeți în America? Da. De ce? De ce? De călătorie, da. Aveți rude acolo? Nu, dar ne facem că noi suntem binevoitori și... Cum o să plătiți pentru călătorie? Unde o să locuiți acolo? Vedem noi ce-o facem pe acolo, dar ne-ați luat și tare, așa, ne descurcăm noi. Dacă vreți să vizitați SUA, trebuie să completați un formular online și după aceea veniți la ambasada pentru un interviu scurt. Pentru o vizită în SUA aveți nevoie de visa. Avem viză, stați liniștit. Ce frumoasă e! Nu, asta e... nu e. SUA nu e! Da! Ok, spor la treabă, spor la treabă. Ai zis ok. Bate, pup! Autoia? Gata. Și asta? Viza de America. Da. Asta e? Da. Și ce a zis, e bună? A zis că e bună, dar a zis că trebuie să mă mai duc la ambasadă să mai fac un interviu de angajare, cred că a înțeles el. Dar cred că n-a înțeles bine. Și gata, plecați în America? Da, plecăm. Păi mergem la Dridu, după aia Urziceni, Slobozia, de la Slobozia o luăm frumos la Drajna, Lehliu, Gară, Călăraș, Silistra, la Silistra trecem la Bulgari, Ciușchineagulea Mătă, după aia o luăm Atena, Halkidiki, ajungem la Kiev și de la Kiev trecem cu barca la New York imediat. Am ajuns, gata. Bravo, mă, drum bun. Hai să mergem. Hai, oameni buni! Deci nu pleacă nimeni, da? Domnul consul s-a dus până acasă la el la ambasadă, se schimbe de costum, dar nu să facă un barbecue așa cu cravată și cămașă, că nu-i normal. Vrea și dânsul să pună frumos un tricou, să fie probabil înșelat, treaba lui. Nu ne băgăm. Deci vă rog frumos, nu pleacă nimeni și atenție, nu se atinge nimeni de mâncare până nu vine domnul consul. Clar? Ca să mă introduci, maestre Celentano, am să vorbesc de aici, între popor, ca să mă audă și să mă înțeleagă bine. Ba nu! Ca audiția să fie cu ochii pe mine și să mă înțeleagă, am să mă dau mai lângă fete. Încep? Încep. Foaie verde, foaie pragă, 1, 2, 3, Pamela vrea copii, scoateți banii frumușel și dați-i lui Firicel, pe limba voastră. Scoateți banii de unde ați ascuns, că voia mama dracu. Ba la voi până vă revine și vederea și vorbirea și auzul. Ați înțeles? Marianu, scoate banii. Firicel, Marianu, scoate banii aia odată. Hai, mai repede și dispăreți, că vin și vă iau părând. Hai! Aceasta a fost o rimă în cătușă.
Ce faceți, băieți? Să ajungă la toți oamenii, da? Mulțumesc, fericire, să dea Dumnezeu sănătate, băiat. Ia, bobiți, tac să ne scrie. Ia, gen. Bun. Păi stai mă puțin, că tu mai ai de zi niște versuri, nu? Ce versuri, mă, că nu înțeleg? Adică să mai vorbești cu niște băieți, niște treabă. Ce băieți? Unul mai gras așa și cu pălărie, nu? Firicele? Domnul Firicel, domnul supererou, deci mulțumesc mult că mi-ați dat banii înapoi. Eu mă duc până la Aluaie să văd dacă mai are niște bere rece din Lasă-mă California asta acolo. cu bere, cu aie, mă. Tu nu trebuie să-mi dai banii că am plătit taxa pentru tine, nebunule. Mă, stai că ți dau din aia 10 milioane, mă, ăștia sunt altă treabă. Nu, mă, nu dai nimic dacă nu dai acolo, că acum am plătit pentru tine, mă, nu există. Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Ia dă-mă banii înapoi. Domnul Firicel, m-ați înțeles greșit, deci ăștia sunt banii mei și ea de-am să dau eu lui Bobiță sunt banii lui. Deci, domnul Gianni, dă banii înapoi să nu te împrumut eu cu o pereche de palme și să-l împrumut și pe Bobiță cu dobândă. Dă-i, mă, banii. Vă rog să... Da. Ia, Bobiță. Și acum marși de aici până nu mă spur și vă ia la omor. Că dacă nu veneam eu cu domnul Celentano să deslușim misterul, vă făceau niște proaste oarbe și surde. Păi da, dar nu e corect. Ce nu e corect, Bobiță? Că noi am mai făcut niște module de meditații, dar am dat încă 750 de lei pe ele și cum ar veni că... Ce ați făcut voi? Meditații. De 750 de lei. Da. Și vreți să vă dau eu banii? Așa ar fi frumos. Bine, mă, vi dau. Uite-mă ce om, domnule, Hai să ne dă banii înapoi. Ce vreau să vă întreb? Se poate plăti cu cardul la voi? Mă ucide ea. Domn primar, de ce mai facem vreme? Mai jucăm? Și așa mai rămas câțiva. Nu, Bugă, plecați acasă. Domn primar, Ce? nu mai fiți așa supărat. Că mâine e ziua lui nevastă mea. Și dacă vreți, o comemorăm pe ea, că mă s-a fost bulgăroi. Și tot un drag. Happy birthday to you! Happy birthday, Mr. Vasile! Hai noroc! Unde ați plecat, mă, Dorele, îmbrăcați așa? Plecăm în America. Uite, aveți și viză? O, da. Vreau să mă fac american din ăla, adevărat, cu cal și cu pistoale. Și Gianina e nevasta mea americancă. Da. Și vreți să vă duc eu curată în America? Nu, numai până la Călăraș, că acolo coborâm și luăm bacul. Trecem la Silistra și luăm pe partea elaltă, pe Bulgaria. Bine, hai urcați. Da, facem un pupaț la Bălăgeaca. Semna. Mamă, mi-a dat la niște locuri de nu știam că l-am. Deci mă doare spina de nu mai pot. N-am apucat eu să-i aplic cu Mauș și Chedan. Că dacă îi dădeam Mauș și Fala... Bine, mă, Bruzi, dacă îi dai tu Mauș, dar medical așa unde te-a lovit? Bă, nu mă mai doare apendiciteaua, nu mă mai doare acolo, dar mă doare în toate părțile ailalte. Auzi, mă? Hai să zic ceva. Eu cât a dat el așa cu pumnii mine, am avut timp și m-am gândit la o treabă. Bă, eu cred că a mea nu era oarbă. Știi? Da, mă, Bobiț. Bă, eu v-am la foc că nu era oarbă.
Că prea îi fugea ochii așa, știi ce zic? Uite! Stai mă așa! Dă jos eșarfa aia roșie de la gât. Aruncă-o repede până nu te vede asta.